Capitolul 19. Pinocchio este jefuit de galbeni și, drept pedeapsă, capătă 4 luni de închisoare. Pinocchio se întoarse în oraș și începu să numere minutele unul după altul. Iar când i se păru că a sosit timpul, luă din nou calea spre câmpul minunilor. Pe când mergea cu pași grăbiți, inima îi bătea puternic și ticăia ca un ceasornic de perete care merge bine. Iar între timp se gândea în sinea lui: dacă în loc să găsesc pe crăcile copacului 1000 de galbeni, voi găsi 2000. Sau în loc de 2000 voi găsi 5000. Vai, atunci m-aș îmbogăți. Aș vrea să am o casă frumoasă, 1000 de căluți de lemn și 1000 de grajduri ca să mă pot juca bine. O pivniță plină cu siropuri și cu băuturi de culoarea cărmăzului, precum și un dulap cu vitrină tixit cu fructe zaharisite, cu torturi, cu cozonaci, cu prăjituri cu migdale și cu prăjituri cu frișcă. Tot visând cu ochii deschiși, ajunse în apropierea câmpului și se opri locului ca să vadă dacă, din întâmplare, nu zărește vreun copac cu ramurile încărcate de galbeni. Dar nu văzu nimic. Mai înaintă 100 de pași și tot nimic. Ajunse la câmpul minunilor. Se apropie de locul săpat unde își îngropase banii, dar tot nimic. Atunci căzu pe gânduri. Uită de regulile bunei cuvințe, scoase mâna din buzunar și se scărpină îndelung în cap. În clipa aceea auzi un fluierat și un hohot de râs și, privind în sus, zări, stând într-un copac, un papagal mare care își scărmâna puținele pene ce mai rămăseseră. De ce râzi?" îl întrebă Pinocchio cu o voce mânioasă. Râd pentru că în timp ce mă scărpinam, m-am gâdilat sub aripă." Păpușica nu răspunse. Se apropie de baltă, umplu cu apă același papuc scâlciat și se apucă să stropească pământul cu care acoperise banii de aur. Când iată un nou hohot de râs, și mai obraznic decât primul, se auzi în singurătatea tăcută a acelui câmp. La urma urmei, strigă Pinocchio înfurindu-se, poți să-mi spui, papagal prost crescut, de ce râzi? Râd de nătărăi care cred în toate prostiile și care se lasă trași pe sfoară de unii mai vicleni ca ei. Nu-i fi vorbind de mine. Ba da, chiar de tine vorbesc, sărmane Pinocchio, de tine care ești atât de sărac cu duhul încât crezi că banii se pot semăna și culege de pe câmp așa cum se seamănă fasolea și dovlecii. Și eu am crezut odinioară așa ceva și încă mai trag ponoasele. Astăzi, dar este prea târziu, am ajuns să învăț că pentru a strânge în mod cinstit niscai bănuți trebuie să îi câștigi ori cu munca propriilor tale mâini, ori cu inteligența propriului tău cap. Nu te înțeleg, spuse păpușica începând să tremure de spaimă. Răbdare, îți voi explica imediat mai bine, adăugă papagalul. Să știi că pe când tu erai în oraș, vulpea și motanul s-au întors aici, au dezgropat banii de aur, i-au luat și au fugit ca vântul. Și de acum cine ajunge e mare viteaz. Pinocchio rămase cu gura căscată și, nevrând să creadă spusele papagalului, începu să scobească cu mâinile și cu unghiile pământul de curând stropit. Și săpă și făcu o groapă mare, de-ar fi putut intra în ea și o claie de fân, dar galbenii tot nu-i mai găsi acolo. Cuprins atunci de deznădejde, se întoarse în fugă în oraș și se duse de dreptul la tribunal ca să-i denunțe judecătorului pe cei 2 pungași care îl jefuiseră. Judecătorul era un maimuțoi din neamul gorilelor, un maimuțoi bătrân și impunător datorită vârstei sale, a bărbii sale albe și mai ales datorită ochelarilor săi de aur fără sticle, pe care era silit să-i poarte mereu din pricina unei umflături la ochi care îl chinuia de mai mulți ani. Pinocchio povesti în fața judecătorului josnicia excrocheriei a cărei victimă fusese, dădu numele, prenumele și semnalmentele tâlharilor și termină cerând dreptate. Judecătorul îl ascultă cu multă blândețe
Fu foarte atent la cele povestite, se înduioșă, se emoționă, iar când păpușica nu mai avea nimic de spus, întinse mâna și apăsă pe butonul soneriei. Imediat apărură doi dulăi îmbrăcați ca jandarmi. Atunci judecătorul făcu un semn jandarmilor și le spuse: acest nevinovat a fost jefuit de 4 bani de aur. Ridicați-l de aici și închideți-l pe loc. La auzul acestei sentințe neașteptate, Pinocchio rămase uluit și vrut să protesteze. Dar jandarmii, ca să nu mai piardă vremea, îi astupară gura și îl duseră la închisoare. Și acolo a trebuit să rămână 4 luni lungi și ar fi rămas și mai mult dacă n-ar fi survenit o întâmplare fericită. Împăratul care domnea în orașul Înhață Tărăii obținuse o mare victorie împotriva dușmanilor și ordonase mari sărbări populare, iluminație, focuri de artificii, curse de cai și de biciclete, iar ca semn de mare bucurie ceruse ca porțile tuturor închisorilor să fie deschise și toți tâlharii să fie trimiși acasă. Dacă ceilalți ies din închisoare, atunci vreau să ies și eu, îi spuse Pinocchio temnicerului. Tu nu o să ieși, răspunse paznicul, fiindcă nu faci parte dintre ei. Ba să avem iertare, i-o tăie Pinocchio, și eu sunt tâlhar. În acest caz ai tot dreptul, spuse temnicerul și, scoțându-și respectuos boneta, îl salută, îi deschise poarta închisorii și îl lăsă să iasă.